Lecția 7, partea 1. Să începem cu prezentarea cuvintelor noi. Ascultați și repetați. Le lundi, Luni, le mardi, marți, la semaine, săptămână, le jour, zi, le mari, soț, la femme, femeie, le voisin, vecin, la voisine, vecina, monsieur, domn, madame, doamna, l'invité, oaspete, invitat, l'invité, oaspete, invitată, le rendez-vous, întâlnire, randevu, le journal, jurnal, le médecin, medic. Iată noile cuvinte în propoziții. le mari aime les promenades avec sa femme, Soțul iubește plimbările cu soția sa. j'achète un journal à la gare, Cumpăr un ziar la gară. Monsieur Dupont travaille avec mon ami, Domnul Dupont lucrează cu prietenul meu. Madame Duval est une bonne voisine, Doamna Duval este o vecină bună. nous allons chez le médecin, Mergem la medic. le lundi et le mardi, vous travaillez ensemble chez Pierre, Luni și marți voi lucrați împreună la Petre. je vais au rendez-vous avec Isabelle, Mă duc la întâlnirea cu Izabela. ton voisin admire mon jardin, Vecinul tău admiră grădina mea. Marc aime Marie, mon invité, Marc o iubește pe Maria, invitata mea. je suis une semaine en France et un jour à Paris, Sunt o săptămână în Franța și o zi la Paris. les invités admirent son appartement, Oaspeții admiră apartamentul său. În continuare, traduceți în franceză propozițiile următoare. Vecinul tău iubește fiul meu. ton voisin aime mon fils, Doamna Duval este obosită. Madame Duval est fatiguée, Petre merge la medic. Pierre va chez le médecin, Luni sunt ocupat. le lundi je suis occupé, Soțul meu este mereu singur. mon mari est toujours seul, Soția ta este frumoasă. ta femme est belle, El o arată pe vecina sa. il montre sa voisine, Domnul Dupont nu este un soț bun. Monsieur Dupont n'est pas un bon mari, La noi, vecinii nu se uită niciodată la televizor. chez nous, les invités ne regardent jamais la télé, Ziua este gri și tristă. le jour est gris et triste, O săptămână la Paris. une semaine à Paris, Fiica mea merge la randevu cu prietenul ei. ma fille va au rendez-vous avec son ami, Îmi caut mereu jurnalul. je cherche toujours mon journal, Vă prezentăm câteva pronume posesive. mes, Mei, mele. tes, Tăi, tale. ses, Săi, sale, lui.
notre, nostru, noastră, votre, vostru, voastră, leur. lor. Ascultați cu atenție următoarele propoziții formate cu pronume posesive și încercați să traduceți. Mes voisins habitent la grande maison grise. Vecinii mei locuiesc în casa mare, gri. Notre appartement est moderne. Apartamentul nostru este modern. Tes parents travaillent le lundi. Părinții tăi lucrează lunea. Ses chiens sont dans son jardin. Câinii lui sunt în grădina sa. Votre journal est sur ma chaise. Ziarul vostru este pe scaunul meu. Leur père adore la musique. Tatăl lor adoră muzica. Mes enfants vont à l'école avec plaisir. Copiii mei merg la școală cu plăcere. Tes voisins ne sont jamais contents. Vecinii tăi nu sunt niciodată mulțumiți. Notre nouveau salon est grand. Salonul nostru nou este mare. Ses filles sont toujours à la maison. Fiicele sale sunt mereu acasă. Votre voiture noire est grande. Mașina voastră neagră este mare. Leur fils n'aime pas du tout son travail. Fiul lor nu își iubește munca deloc. Completați următoarele propoziții cu formele corespunzătoare ale pronumelui posesiv. Îmi iubesc mult copiii. J'aime beaucoup enfants. J'aime beaucoup mes enfants. Voi o ascultați pe mama voastră și pe tatăl vostru. Vous écoutez mère et père. Vous écoutez votre mère et votre père. Vecinii tăi preferă grădina noastră. Voisins préfèrent jardin. Tes voisins préfèrent notre jardin. Vecina noastră locuiește într-o casă mică. Voisine habite une petite maison. Notre voisine habite une petite maison. Soțul meu cumpără noua lor mașină. Marie achète nouvelle voiture. Mon mari achète leur nouvelle voiture. Fiica mea detestă fiul lor. Fille déteste fils. Ma fille déteste leur fils. Copilul lor este des la noi cu fiica voastră. Enfant est souvent chez nous avec fils. Leur enfant est souvent chez nous avec votre fils. Privești ziarul nostru. Tu regardes journal. Tu regardes notre journal. Oaspetele vostru iubește câinele nostru și detestă pisica lor. Invité aime chien et il déteste chat. Votre invité aime notre chien et il déteste leur chat. Părinții mei sunt moderni. Parents sont modernes. Mes parents sont modernes. Vecinii tăi sunt triști. Voisins sont tristes. Tes voisins sont tristes. Copiii lui nu se duc niciodată cu tatăl lor la Paris cu mașina. Enfants ne vont jamais avec père en voiture à Paris. Ces enfants
ne vont jamais avec leur père en voiture à Paris. Ascultați și repetați următoarele propoziții. Voilà Monsieur Dupont. C'est notre ami. Iată-l pe domnul Dupont, el este prietenul nostru. Voici Madame Duval. C'est votre voisine. Iată-o pe doamna Duval, ea este vecina voastră. Voilà Monsieur et Madame Dupont. Ce sont mes invités. Iată-i pe domnul și doamna Dupont, ei sunt oaspeții mei. Voilà Pierre. C'est ton ami. Iată-l pe Petre, el este prietenul tău. Voilà Madame Sophie. C'est leur mère. Iată-o pe doamna Sofia, ea este mama lor. Voilà votre femme. C'est une belle femme. Iată-o pe soția dumneavoastră, ea este o femeie frumoasă. Voilà votre enfant, madame. C'est le petit Paul. Iată copilul dumneavoastră, doamnă, este micul Paul. Monsieur et madame, voilà votre maison. Domnule și doamnă, iată casa dumneavoastră. Traduceți în franceză următoarele propoziții. Iată prietenul meu, el este Paul. Voici mon ami, c'est Paul. Iată-o pe vecina noastră, ea este doamna Duval. Voilà notre voisine, c'est Madame Duval. Iată ziarul nostru, acesta este un ziar nou. Voici notre journal. C'est un nouveau journal. Iată-o pe prietena dumneavoastră, ea este o prietenă bună. Voilà votre ami. C'est une bonne amie. Iată-o pe fiica dumneavoastră, ea este o fată frumoasă. Voilà votre fille. C'est une belle fille. Iată-l pe soțul dumneavoastră, doamnă, el este un bărbat interesant. Voici votre mari, madame. C'est un homme intéressant. Iată-l pe domnul Duval. Sunteți obosit, domnule Duval? Voici Monsieur Duval. Êtes-vous fatigué, Monsieur Duval? Iată-l pe medicul nostru, domnul Jean Dupont. Sunteți ocupat, domnule Dupont? Voilà notre médecin, Monsieur Jean Dupont. Êtes-vous occupé, Monsieur Dupont? Sunteți tristă, doamna Maria? Êtes-vous triste, Madame Marie? Este fiul dumneavoastră, domnule Paul? C'est votre fils, Monsieur Paul? Ei sunt copiii mei. Petre este fiul meu, Ana este fiica mea. Ce sont mes enfants. Pierre, c'est mon fils. Anne, c'est ma fille. Să folosim acum formele conjugate ale verbului Avoir, a avea în propoziții. j'ai un ami. Am un prieten. Il a une grande voiture. El are o mașină mare. Ses parents ont une grande maison à la campagne. Părinții săi au o casă mare la țară. Nous avons aussi une maison. Avem și noi o casă. Tu as un chien et un chat. Ai un câine și o pisică. Vous avez, monsieur, un beau jardin. Aveți o grădină frumoasă, domnule. Vous avez un travail intéressant, madame. Aveți o muncă interesantă, doamnă. Nous avons un rendez-vous avec Pierre.
Avem întâlnire cu Petre. Le samedi soir, ils ont toujours des invités. Sâmbătă seara, ei au mereu oaspeți. Iată conjugarea verbului Avoir. J'ai. eu am, Tu as. tu ai, Il a. el are, Elle a. ea are, Nous avons. noi avem, Vous avez. voi aveți, Ils ont. ei au, Elles ont. ele au. Completați propozițiile următoare cu o formă corespunzătoare a verbului Avoir. prietenii tăi au o casă mare, modernă. Tes amis. Une grande maison moderne. Tes amis ont une grande maison moderne. Lunea avem mereu oaspeți. Le lundi, nous, toujours des invités. Le lundi, nous avons toujours des invités. Soțul ei are o muncă interesantă. Son mari a un travail intéressant. Son mari a un travail intéressant. Vecinii săi au o grădină frumoasă, mare. Ses voisins, un beau grand jardin. Ses voisins ont un beau grand jardin. Domnule, aveți un apartament frumos și o mașină bună. Vous, monsieur, un bel appartement et une bonne voiture. Vous avez, monsieur, un bel appartement et une bonne voiture. Ai o soție frumoasă, dar tristă. Tu, une femme belle mais triste. Tu as une femme belle mais triste. Seara am întâlnire cu domnul Dupont. Le soir, un rendez-vous avec monsieur Dupont. Medicul vostru are o casă mare în spatele grădinii noastre. Votre médecin, une grande maison derrière notre jardin. Votre médecin a une grande maison derrière notre jardin. Să formăm propoziții cu câteva numerale. Ascultați cu atenție și repetați. J'ai un ami et deux amis. Am un prieten și două prietene. Dans ton jardin, tu as deux chiens. Ai doi câini în grădina ta. Ils ont trois fils et aussi trois filles. Ei au 3 fii și 3 fiice. Trois hommes entrent dans notre appartement. 3 bărbați intră în apartamentul nostru. J'achète trois gros livres. Cumpăr 3 cărți mari. Elle adore ses trois chats blancs. Ea își adoră cele 3 pisici albe. Votre voisin a deux grandes voitures, trois vélos et une moto. Vecinul vostru are 2 mașini mari, 3 biciclete și o motocicletă. În continuare, completați propozițiile următoare cu numeralele corespunzătoare. Am 2 frați. J'ai frère. J'ai deux frères. În camera voastră sunt 3 scaune. Dans votre chambre, il y a chaises. Dans votre chambre, il y a trois chaises. În garajul nostru sunt 2 mașini noi. Dans notre garage, il y a nouvelles voitures. Dans notre garage, il y a deux nouvelles voitures. Fiica noastră Sofia are 3 câini.
Notre fille Sophie a petit chien. Notre fille Sophie a 3 petits chiens. În orașul tău sunt 2 hoteluri moderne. Dans ta ville, il y a hôtel moderne. Dans ta ville, il y a 2 hôtels modernes. Ai o fiică și un fiu. Tu as fille et fils. Tu as une fille et un fils. În bucătăria mea sunt 2 mese. Dans ma cuisine, il y a table. Dans ma cuisine, il y a 2 tables. Urmează un exercițiu de traducere. Completați propozițiile cu formele corespunzătoare ale verbului a fi sau cu expresia Il y a. în magazin sunt 3 fete. Dans le magasin, 3 filles. Dans le magasin, il y a 3 filles. Băiatul este în cameră. Le garçon, dans la chambre. Le garçon est dans la chambre. Vecinul nostru este în grădină. Notre voisin, dans le jardin. Notre voisin est dans le jardin. În salon sunt oaspeți. Dans le salon, des invités. Dans le salon, il y a des invités. Ziarul, cartea și 2 caiete sunt pe birou. Le journal, le livre et 2 cahiers sur le bureau. Le journal, le livre et 2 cahiers sont sur le bureau. Sunt 2 bărbați la hotel. 2 hommes dans l'hôtel. Il y a 2 hommes dans l'hôtel. Și acum urmează ultimul exercițiu al primei părți a lecției 7. Traduceți următoarele propoziții în limba franceză. Iată noii mei vecini. Voici mes nouveaux voisins. Vecinul nostru, domnul Dupont, are 2 uzine mari. Notre voisin, Monsieur Dupont, a 2 grandes usines. Soția lui, doamna Dupont, nu lucrează. Sa femme, Madame Dupont, ne travaille pas. Ei au 3 copii. Ils ont 3 enfants. Noi avem un fiu. Nous avons un fils. Fiica lor, Isabela, este prietena lui. Leur fille Isabelle est son amie. Soțul meu nu iubește deloc pe Isabela. Mon mari n'aime pas du tout Isabelle. Dar fiul nostru o adoră pe Isabela. Mais notre fils adore Isabelle. Iată-i pe oaspeții tăi. Voilà tes invités. El este domnul Duval, soția lui Maria, fiul lor și cele 2 fiice ale lor. C'est Monsieur Duval, sa femme Marie, leur fils et 2 filles. Lunea cumpăr mereu ziarul. Le lundi, j'achète toujours le journal. Am un randevu cu medicul meu. J'ai un rendez-vous avec mon médecin. Suntem 3 săptămâni la Paris. Nous sommes 3 semaines à Paris. Vecinele sale sunt niște femei interesante. Ses voisines sont des femmes intéressantes. Ea preferă să fie 3 zile la Paris decât o săptămână la București. Elle préfère être 3 jours à Paris que 2 semaines à Bucarest. În grădina voastră sunt oaspeți. Dans votre jardin, il y a des invités. Iată pe Ana, invitata noastră. Voici Anne, notre invitée.
Domnule Dupont, sunteți invitatul nostru. Monsieur Dupont, vous êtes notre invité. Este soția dumneavoastră, domnule Duval? C'est votre femme, Monsieur Duval? Aveți copii, domnule? Avez-vous des enfants, monsieur? Lecția 7, partea a doua. Să începem a doua parte a lecției noastre cu câteva substantive noi. Ascultați și repetați. Aujourd'hui, Azi, astăzi, demain, mâine, la pomme, măr, le café, cafea, cafenea, le chocolat, ciocolată, la cigarette, țigară, le secrétaire, secretar, la secrétaire, secretară, l'ingénieur, inginer, le bureau, birou, l'hôpital, spital, le mercredi, miercuri, le jeudi. joi. Să folosim acum substantivele noi în propoziții. Aujourd'hui, je suis occupé. Astăzi sunt ocupat. Demain, tu vas en France. Mâine mergi în Franța. Le petit garçon a une grande pomme rouge. Băiatul mic are un măr mare roșu. J'aime le café. Îmi place cafeaua. Il n'aime pas du tout le chocolat. Nu-i place deloc ciocolata. Sa femme déteste les cigarettes. Soția sa detestă țigara. Monsieur Duval est ingénieur. Domnul Duval este inginer. Madame Dupont est secrétaire dans un bureau. Doamna Dupont este secretară într-un birou. Mon père travaille dans un hôpital, il est médecin. Tatăl meu lucrează într-un spital, el este medic. Mercredi, j'ai des invités. Marți am oaspeți. Jeudi, tu as un rendez-vous avec Isabelle. Joi ai întâlnire cu Izabela. Traduceți acum propozițiile următoare în franceză. Fratele meu este inginer într-o uzină. Mon frère est ingénieur dans une usine. Mama ta este secretară la o școală. Ta mère est secrétaire dans une école. Fiul lor este medic. Leur fils est médecin. Lunea și marțea el lucrează la spital. Le lundi et le mardi, il travaille à l'hôpital. Duminica mă duc cu Paul la operă. Dimanche, je vais avec Paul à l'opéra. Ne place mărul și ciocolata. Nous aimons les pommes et le chocolat. Astăzi nu merg la servici. Aujourd'hui, je ne vais pas au travail. El preferă ciocolata față de cafea. Il préfère le chocolat au café. Mâine avem întâlnire cu medicul vostru la spital. Demain, nous avons un rendez-vous à l'hôpital avec votre médecin. Fiul lui adoră țigările. Son fils adore les cigarettes. Iată două verbe noi. Vouloir, A vrea.
pouvoir, a putea. Să folosim formele conjugate ale acestor verbe în propoziții. je veux une pomme, Vreau un măr. tu veux avoir une grande voiture, Vrei să ai o mașină mare. ta mère veut aller à Paris, Mama ta vrea să meargă la Paris. leur père veut travailler au garage, Tatăl lor vrea să lucreze la garaj. veux-tu une cigarette? Vrei o țigară? Nous voulons visiter Paris. Vrem să vizităm Parisul. Nous pouvons travailler ensemble. Putem lucra împreună. Tu peux montrer ta ville. Poți arăta orașul tău. Je peux avoir un ami. Pot avea un prieten. Monsieur Dupont peut aller à Arad en avion. Domnul Dupont poate să meargă la Arad cu avionul. Le dimanche, je ne veux pas travailler. Duminica nu vreau să lucrez. Samedi, je ne peux pas aller avec Marie au cinéma, je suis occupée. Sâmbăta nu pot să merg cu Maria la cinema, sunt ocupat. Vous voulez visiter le musée. Vreți să vizitați muzeul. Monsieur, voulez-vous un café? Domnule, vreți o cafea? Vous pouvez acheter le journal à la gare. Puteți cumpăra ziarul la gară. Les enfants, pouvez-vous regarder la télé le soir? Copii, seara vă puteți uita la televizor? Mes voisins veulent acheter une grande voiture moderne. Vecinii mei vor să cumpere o mașină mare, modernă. Tes parents veulent habiter avec nous. Părinții tăi vor să locuiască cu noi. Ses sœurs veulent être belles, minces et intéressantes. Surorile sale vor să fie frumoase, suple și interesante. Mes amis peuvent être contents. Prietenii mei pot să fie mulțumiți. Iată conjugarea verbului Vouloir, a vrea și pouvoir, a putea. vouloir. Je veux, Vreau, tu veux, vrei, il veut, el vrea, elle veut, ea vrea, nous voulons, vrem, vous voulez, vreți, ils veulent, ei vor, elles veulent. ele vor. Pouvoir. Je peux, Pot, tu peux, poți, il peut, el poate, elle peut, ea poate, nous pouvons, putem, vous pouvez, puteți, ils peuvent, ei pot, elles peuvent. ele pot. Completați propozițiile următoare cu formele corespunzătoare ale acestor verbe. Vrei o țigară? Tu une cigarette? Veux-tu une cigarette? Miercuri putem merge la vecini. Mercredi, nous, aller chez les voisins. Mercredi, nous pouvons aller chez les voisins. Vreau să fiu secretară într-un birou modern. Je, être secrétaire dans un bureau moderne. Je veux être secrétaire dans un bureau moderne.
Marc vrea și poate să fie inginer. Marc et il être ingénieur. Marc veut et il peut être ingénieur. Joi vrem să mergem cu mașina în Franța. Jeudi, nous aller en France en voiture. Jeudi, nous voulons aller en France en voiture. Prietenii mei vor să meargă cu noi. Mes amis, allez avec nous. Mes amis veulent aller avec nous. Duminica seara, copiii se pot uita la televizor. Le dimanche soir, les enfants regardent la télé. Le dimanche soir, les enfants peuvent regarder la télé. Pot să cumpăr bicicleta. Je acheter le vélo. Je peux acheter le vélo. Și tu poți avea prieteni buni. Tu aussi avoir de bons amis. Tu peux aussi avoir de bons amis. Astăzi vreți să cumpărați câinele. Aujourd'hui, vous achetez le chien. Aujourd'hui, vous voulez acheter le chien. Puteți merge cu noi în Franța? Vous allez avec nous en France. Pouvez-vous aller avec nous en France? Iată câteva adjective noi. Fort, Puternic, forte, puternică, faible, slab, slabă, jeune, tânăr, tânără, sympathique, simpatic, simpatică. Să folosim adjectivele noi în propoziții. Traduceți în limba română. tu es un homme fort, Ești un bărbat puternic. ma voisine est toujours jeune, Vecina mea este și acum tânără. Paul peut être sympathique, mais il ne veut pas. Paul poate fi simpatic, dar nu vrea să fie. Madame Duval est une femme faible, mais elle travaille beaucoup. Doamna Duval este o femeie slabă, dar lucrează mult. Tes filles sont sympathiques. Fetele tale sunt simpatice. Je ne suis pas du tout forte, mais je veux travailler un peu. Nu sunt puternică, dar vreau să lucrez puțin. Acum traduceți următoarele propoziții. Ești tânăr și puternic, poți lucra. Tu es jeune et fort, tu peux travailler. Petre este puțin slab, dar poate să meargă la școală. Pierre est un peu faible, mais il peut aller à l'école. Doamna Duval este o vecină simpatică. Madame Duval est une voisine sympathique. Maria este o fată puternică, dar detestă munca. Marie est une fille forte, mais elle déteste le travail. Astăzi vreau să cumpăr un ziar. Aujourd'hui, je veux acheter un journal. Vecinul nostru este un om puternic. Notre voisin est un homme fort. Soția dumneavoastră este încă frumoasă. Votre femme est toujours jeune. Iată medicul lor. Este domnul Duval. Voilà leur médecin, c'est Monsieur Duval. Mâine avem invitați. Demain, nous avons des invités. Fiul nostru vrea să fie medic.
Notre fils veut être médecin. Domnul Dupont are o secretară tânără și frumoasă în biroul său. Monsieur Dupont a une jeune et belle secrétaire dans son bureau. Joia am randevu cu Izabela. Le jeudi, j'ai rendez-vous avec Isabelle. Fiicele tale nu vor să lucreze deloc. Tes filles ne veulent pas du tout travailler. Marți ai o întâlnire cu Maria în fața cinematografului. Mardi, tu as un rendez-vous avec Marie devant le cinéma. Un băiat mic vrea o țigară. Un petit garçon veut une cigarette. A vrea înseamnă a putea. Vouloir, c'est pouvoir. Azi sunt ocupat. Aujourd'hui, je suis occupée. Îmi place cafeaua tare. J'aime le café fort. Vecina mea este o femeie puternică, poate să lucreze la spital. Ma voisine est une femme forte. Elle peut travailler à l'hôpital. Copiii săi adoră merele. Ses enfants adorent les pommes. Luni vrem să mergem la doamna Duval. Lundi, nous voulons aller chez Madame Duval. Sunteți inginer, domnule? Êtes-vous ingénieur, monsieur? Vrei să mergi la spital? Veux-tu aller à l'hôpital? Sunt doi bărbați în salonul nostru. Il y a 2 hommes dans notre salon. Ei au un fiu și o fiică. Ils ont un fils et une fille. Dimineața prefer ciocolata față de țigară. Le matin, je préfère le chocolat à la cigarette. Lucrez 2 săptămâni la Paris. Je travaille 2 semaines à Paris. Iată-i pe Petre și Paul. Ei sunt băieți simpatici. Voici Pierre et Paul. Ce sont des garçons sympathiques. Maria este slabă, dar sora ei este puternică. Marie est faible, mais sa sœur est forte. Urmează un exercițiu de pronunție. Ascultați cu atenție și repetați. 1. Lundi. Invité. Médecin. Sympathique. Ingénieur. Ouah. Voilà. Voici. 3. Voisin. Et. Mais. T. C'est. Où. Vouloir. Pouvoir. Vous. Voulez. Eux. Je peux. Tu veux. Ils peuvent. Elles veulent.